Are mă cod gunoiul ăla că-l banezi instant. X morții râzâcă, băi. Mă enervează maxim, băi, câine. Doamne, spamează ratatul ăsta pe XRZ, mă. Cac în gura lui Riba, că-i dau și lui Riba bani. Mă enervează maxim. Spamează de 10 minute în continuu, mai mult, 10 minute pe același om, mâncați-și gura ta, zici că e terminat. Hai salut. Imortale, ce faci? Momentan am găsit două viciori, nu se întâmplă. Ah. Bă, eu cred că vă las, mă, după LOL și nu mai. Salut. Pa. Ce așa liniște? Nu-mi place liniștea. Bine. Ai întrebat tu dacă vrea cineva să intre în staff? Întrebam și noi. Vrea cineva să intre în staff? Eu mă uit pe joc, nu? Dă-mi pe Discord, Chris, și vorbim acolo. Mă vere, dar nu te înțeleg de ce ești așa bun la început. Dar găsește-ți tu pe dracu. Găsește-ți cu aia oameni. Bă. Cine dă Irinei? Dar cine vrei să dai Irinei?